Salutare, bine ați revenit pe Petec. Astăzi învățăm să facem imagini cu ajutorul AI-ului, dar pe gratis, folosindu-ți propriile tale resurse, nu ai nevoie de niciun cont, de nimic. Este o alternativă gratuită, clar mult mai înceată, depinde și de hardware-ul tău. La Midjourney și astfel de servicii de generat imagini folosind inteligența artificială. Înainte să începem, nu uita să te abonezi la canalul Petec, să dai un like la video ăsta și să-mi spui în comentarii dacă vrei să mai vezi videouri pe subiectul ăsta de AI. Să trecem la treabă. Vom folosi Focus, link-ul e în descriere de pe GitHub, pentru a genera imagini, iar ca să începem e foarte simplu. Avem nevoie de un calculator care să aibă măcar o placă video cu 4 GB video RAM. Și un comp cu un PC sau laptop cu măcar 8 GB RAM, eu recomand măcar 16. De asemenea, placa video ar trebui să fie cât de cât nouă, mai nouă de 2015 preferabil. La fel și procesorul, na, efectiv chestiile astea, dar și mărimea memoriei mai ales, te va limita cât de repede și cât de mari vei putea face imaginile. Calitatea lor, în mare parte, calitativ vorbind ca și rezultat, nu ca rezoluție, nu depinde atât de mult de hardware, în schimb va dura mult mai mult pe hardware încet. Bun, să trecem la instalare. Ca să instalăm, poți să citești aici în engleză o grămadă de comparații între Midjourney și Focus, dar și alte instrucțiuni, etc. Poți să mergi direct la secțiunea Download pentru Windows. Sistemul ăsta are un Windows 11. Efectiv descărcăm, download-ul va începe. Iar în momentul în care este gata, copiem arhiva în folderul dorit și o despachetăm acolo și trecem la următorii pași. Extragem arhiva în folderul dorit. Eu am ales extract direct aici, am făcut un folder Focus pe o partiție. Are 5 GB și ceva. Când e dezarhivat. Odată dezarhivat, intrăm în el și avem aici mai multe opțiuni. Putem rula Run Anime sau Run Realistic. După cum spune și numele. Pentru generații mai realistice sau mai anime. Vom rula realistic și va descărca niște modele inițiale de care are nevoie și alte fișiere. Dacă e deștept Windows, avem nevoie să-i asigurăm că știm ce facem. De pe huggingface.co să mai auzi de site-ul ăsta, se descarcă niște modele. Așteptăm. Ar trebui să meargă relativ rapid, mai ales dacă netul e rapid. Serverele lor de obicei sunt destul de rapide. 6,46 de giga are acest model, dar nu e o chestie pe care să faci dacă nu prea ai spațiu. Dar spațiu nu mai e așa scump ca pe vremuri și acum vreo câțiva zeci de giga ne permitem. Dacă nu de altceva, măcar să ne distrăm cu un experiment de genul ăsta. Și în momentul în care termină, ni se deschide în localhost, în browser, la mine Chrome e setat ca default, interfața generală. Mai ai aici niște controle mai avansate, te las să le explorezi tu, putem discuta despre ele într-un video viitor, dar până atunci hai să vedem ce poate să facă dacă îi dăm, nu știu, ceva complet absurd. Ideal în engleză trebuie să-i dai. Siberian Husky wearing medieval coat. Hai să vedem ce se întâmplă, ce pricepe el din asta. Și acum o să rumege și în funcție de sistemul tău, durează cât durează. Mai mult, mai puțin.
Ok, vedem că am terminat o poză. El normal e setat să facă două poze. Putem schimba din setări parametrii ăștia și câți pași de sampling să facă în funcție de calitatea dorită și etc. Asta e fix exact așa cum vine el de la mama lui, ca să zic așa. Și rezultatul e destul de bun, adică e destul de realist. Trebuie să ținem cont, scria și în documentație, că focus îi direct, nu are nevoie de prompt engineering prea mare sau de tuning al parametrilor, având deja niște chestii impuse. Asta înseamnă că nu trebuie să știi mare lucru sau să-i dai nu știu câte detalii poți, dar nu trebuie ca să primești niște rezultate cât de cât frumoase. Deci va scoate rezultate destul de bune din prima. Ia să vedem. Na, destul de ok. Și avem o poză de 896 pe 1152 de pixel. Destul de calitativă, destul de mare rezoluția. Dura ceva generarea, dar ca să-ți faci o idee, câteva minute a terminat un GTX 1050 Ti cu 4 GB de RAM, 32 de GB de RAM sistem și un 3600X de la AMD ca și procesor. Deci, oricum se face treabă și a înțeles ce a vrut, ce am vrut. Un Husky Siberian cu ceva mantie care se pară din Evul Mediu. Și în a doua poză, după cum se vede, se pare că pricepe ce vrem. Și cam ăsta e focus. De aici te poți distra. Bifând advanced, poți mai multe imagini, calitatea mai bună, deci na, poți schimba presetul direct de aici. Dacă schimbi presetul și prima oară când o faci, va sta să descarce niște chestii. Dacă redeschizi fereastra asta care s-a minimizat, vei vedea că descarcă și zice mai multe aici detalii. Na, dacă vrei să mai vezi astfel de videouri pe viitor despre focus sau alte subiecte legate de AI și tool-uri interesante, lasă-mi un comentariu mai jos și nu uita să te abonezi la canal și să dai un like la video dacă ți s-a părut interesant. Ne vedem data viitoare. Salut!